Uite pe acolo. Cu cine ești? Cu cine ești? Cu mine? Nu, cu mine. Du-te încoace. Stai. Ține! Pui pe acolo tot! Nu pot să-l pătini! Da! Băi, dar mă! Trage! Ia-l ușor, ia-l ușor! Mai gata, amândoi! Leagă-l de gaz! Răpune odată! În picioare de pe gaz! Picioare, hai, mai eu fac ce-o spui! Pune la asta, mie! Dar pune pe aia la asta, nu-i dă, leagă-l! Hai, nu facă pe gaz, măi! Hai, mă, că nu...